Vai, n-am de gând să fac. Vai, n-am de gând să fac. Unde-i brânza cu smântână moțato? Se pare că am față de GPS? De unde să știu eu? Doamne, ce oameni! Salut! O, domnule Castor, cum de ai dinții așa de albi? Fărcuterul de la Magna Catone, dă-te monte! Prietene, ești o țigare? Nu, chiar nu am. Ce naști? Dau foc ai? Mami, vezi că mă duc pe afară. Cu prietenii? Nu, mami. Cu dușmani. N-are răbdare, n-are răbdare. N-are răbdare, da, bă, n-are răbdare, bă. N-are deloc, deloc. Deloc. Da, și ce hoț este, mă? Da, bă, da, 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 da. Da? Haide. Ce mai dai? Da. Dai. Îi dau în gura ta. Avem sute de mii de tancuri, 1.000.000 de soldați cu 3 pistoale de căciulă. Cum credeți că vă puteți apăra? Avem țigani. Mai tare, că nu aud. Avem țigani. Și Bă, din ce-ți făcute tancurile și armele? fier. No, atunci ați rămas numai cu soldați, că țiganii vă fură atât fier înainte să trageți în români. Fetele mele de 10-11 ani, eu nu înțeleg de ce puneți la story pe Insta că, vai domnule, m-a lăsat și plâng. Eu la vârsta voastră plângeam doar dacă mi se rupea mâna la păpușă. Sunteți nebune la cap? Johnny, Johnny, yes papa. Știi engleză? No papa.